Frate, nu e maică mea mai mult, știi? Că e de vină, că de când am terminat liceul de 3 ani mă tot bate la cap cu șomajul ăsta, cu zice măcar stensori, știi? Și na, acum asta fac, o iau pe drumul vieții. Cum e ea? Dură, frate, deci vreau să văd pancăriță. Și mama tu asta când Bă, cu da, șomaj... te iei de mine în fața bisericii, frate, la nuntă. Stai și tu, că sunt oamenii ăștia cu... Să aibă creastă, frate, să aibă creastă. Esențial asta. Nu mă aștepte pentru nimic în lume. Și nu vreau, frate, sunt unii, nu știu alții cum sunt vorba lui Creangă cu sânii. Eu vreau, frate, că ce se întâmplă la bătrânețe, să duc, știi, crocodil, dar astea mici rămân, frate, deci rămân fermi, ca să zic un cuvânt. Minunățiile astea sunt punctul meu forte. Cercei? Păi, dar ai văzut tu pancăriță fără cercei, există așa ceva, frate. Primul rând, că ăsta e un arsenal, deci toate au arsenal. Creastă? Țâța mică, creasta și cercelul, cercei, că-s mai mulți sunt. Știi ce în capul ăla de se găurăsc peste tot? Bă, femeia, ce e important la femeie? O fie mică, rea, cu sâni mici, dar pielea. Pielea fină când te culci. Să o simți, să te mângâie după o zi de aia de muncă. Bă, că eu nu muncesc, dar oricum, na, după fac ceva. Prietenii totdeauna mi-au spus că am o piele de bebeluș. Radio 21 prezintă Nuntă PNV, show-ul în care orice este posibil. Doi oameni se căsătoresc fără să se vadă.